Cine ești? Sunt nou. Ajutor! Ajutor! Copii, vă rog să vă păstrați calmul. Am două vești pentru voi. Una proastă și una și mai proastă. Poliția vă va explica imediat. Conform ultimelor informații, tocmai am aflat că maniacul se află în zona noastră. Ce? Și mai grav, s-ar putea ca infractorul să fie mai aproape decât credem noi. Dar cel mai important e să vă păstrați calmul. Fără panică, situația e sub control. Am o întrebare. De ce trebuie să stăm aici ca niște șoareci într-o cușcă? Chiar nu puteți prinde un adolescent? Ce face poliția? Ce? Calm, lucrăm la asta. Maniacul va fi prins și neutralizat. În plus, It's time I tell you about the monster. We must kill it, or it will kill us all. Predator, ucigașul suprem. Disponibil acum. Voi chiar nu înțelegeți, nu i-a dat foc campusul. Poate au dat foc școlii intenționat și acum Mina e aici din cauza ta. Nu pot fără tine. Te iubesc mult, surioară. Bubble, e vina ta pentru tot. Dar ce-am făcut eu? Dylan a luat-o razna cu acuzațiile. Benz, chiar ne lași baltă? Noi chiar am avut încredere în tine. Eu nu v-am cerut să aveți încredere în mine. N-am prieteni pentru că sunt administrator și toți adolescenții mă urăsc pentru asta. S-a întâmplat ceva? e suspectată de incendierea campusului. Deci acum fiecare dintre noi trebuie să jure că nu vom spune nimănui că incendiul din campus a fost din vina noastră. Bine? E doar vina mea. Eu nu mi-am supravegheat sora mai mică. Am dezamăgit-o și pe ea și pe Ca mine, părinți. nu trebuie să te învinovățești. Nimeni nu știa că o să ia foc campusul. Dacă știam că se termină așa, nici nu mă duceam la balul ăla stupid. Serios. Săraca Mina, sper să se facă bine. Verificați valorile și montați perfuzia. Doctore, cum e? Starea e stabilă, dar gravă. Facem tot posibilul. Are o intoxicație puternică cu monoxid de carbon. Putem rămâne cu ea puțin? În mod normal nu ar fi permis, dar Fac o excepție, dar doar pentru un scurt timp, bine? Acum e inconștient, are nevoie de liniște și de odihnă.